Mulți cred că dacă au semne de răceală, au automat și gripă. Lucrurile nu sunt chiar așa. Rămâi până la sfârșit ca să vezi cum afli diferența între gripă și o simplă răceală. Răceala apare de obicei treptat. Ai nas înfundat sau care curge, strănuți sau poate o durere ușoară în gât. Febra este absentă sau mică, iar starea generală este relativ bună. De regulă, poți continua activitățile zilnice, chiar dacă simptomele sunt neplăcute. Gripa, în schimb, debutează brusc. Febra este mare, peste 38-39 de grade Celsius, apare frisonul, durerile musculare intense, cefalea și o stare accentuată de epuizare. Mulți pacienți spun, m-a lovit dintr-o dată. Tusea este seacă, oboseala este marcată și te poate ține la pat zile întregi. Și iată încă un detaliu important de reținut. În gripă, starea generală este mult mai afectată decât în răceală. Nu orice viroză e gripă, dar gripa nu trebuie ignorată. Dacă ai chef de Netflix, e probabil răceală. Dacă nici telecomanda nu te mai ajută, s-ar putea să fie gripa, situație în care e important să ceri ajutor medical. Dacă ți-a fost util, salvează și rămâi aproape!